Botezul lui Isus este simbolul mântuirii pentru păcătoși. 1 Peter ora 3 și 20 de minute minus 22. Câțiva, adică 8 suflete, au fost salvate prin apă. Este de asemenea un simbol care acum, adică botezul, nu înlăturarea murdăriei trupului, ci răspunsul unei conștiințe bune către Dumnezeu, prin învierea lui Isus Hristos, care s-a dus în cer și este la dreapta lui Dumnezeu, îngeri și autorități și puteri fiind supuse lui. Prin ce putem deveni noi drepți? Prin harul lui Dumnezeu. Dumnezeu deja ne-a cunoscut chiar înainte să ne naștem pe acest pământ. El a știut că noi ne vom naște păcătoși și ne-a salvat pe noi toți credincioșii prin botezul său, care a luat toate păcatele lumii. El a salvat toți credincioșii și i-a făcut oamenii săi. Toate acestea sunt rezultatul harului lui Dumnezeu. Precum se spune în Psalmi 8:4, ce este omul ca să te gândești la el? Cei răscumpărați care sunt mântuiți de toate păcatele sunt recipientele iubirii sale speciale. Ei sunt copiii lui. Ce am fost noi, care am crezut doar în sângele și Duhul Său, înainte de a deveni copiii lui Dumnezeu, înainte de a deveni neprihăniți și am fost mântuiți și de a ni se acorda dreptul de a-L chema Tată. Am fost păcătoși, născuți păcătoși, care ne-am născut să trăim în această lume pentru aproximativ 70 de ani, sau 80 ani, dacă ne permite sănătatea. Înainte de a ne spăla păcatele noastre și înainte de a avea credința în Evanghelia botezului lui Isus și a sângelui Său, am fost oameni cu prihană care au fost siguri că vor pieri. Apostolul Pavel a spus că a fost datorită harului său că el a fost ceea ce a fost. De asemenea, este absolut datorită harul său că noi suntem ceea ce suntem acum. Îi mulțumim pentru harul său. Creatorul a venit în această lume și ne-a mântuit, făcând un copii săi, poporul său. Îi mulțumim pentru harul salvării apei și a Duhului. Care este motivul pentru care El ne permite să fim copiii Lui, cei drepți? Este pentru că suntem frumoși de privit, pentru că suntem atât de demni, sau pentru că suntem atât de buni. Să ne gândim la asta și să dăm mulțumiri când se cuvine. Motivul este că Dumnezeu ne-a creat să ne facă poporul Său și să ne lase să trăim în împărăția cerului cu El. Dumnezeu ne-a făcut poporul Său ca să ne permită să trăim veșnic cu El. Acesta este singurul motiv pentru care Dumnezeu ne-a binecuvântat cu viața veșnică. El nu ne-a făcut poporul Său pentru că arătăm mai bine, mai demni, sau trăim mai virtuos decât orice alte creații ale Sale. Singurul motiv este că El ne iubește. Este de asemenea un simbol care acum ne mântuiește, adică botezul, 1 Petru ora 3 și 21 de minute. Au fost scăpate prin apă un număr mic de suflete, și nume 1 Petru ora 3 și 20 de minute. Doar câțiva, unul într-un oraș și 2 într-o familie au fost salvați. Atunci, suntem noi mai buni decât alții? Deloc. Noi nu suntem atât de speciali, dar am fost mântuiți oricum prin credința noastră în apa și Duhul. Este un miracol printre miracole că am fost mântuiți, și este un dar necondiționat și binecuvântare de la Dumnezeu că putem să-L numim Tatăl nostru, Domnul nostru. Nu putem nega asta niciodată. Cum am putea să-L numim Tatăl nostru sau Domnul nostru dacă am fi fost încă păcătoși? Când ne gândim la faptul că am fost mântuiți, noi știm că Dumnezeu ne-a iubit necondiționat. Putem să nu-i mulțumim. Ne-am fi născut și am fi murit după ce trăiam vieți disperate, sfârșind în iad, dacă nu ar fi fost dragostea și binecuvântările Sale.
Îi mulțumim lui Dumnezeu din nou pentru binecuvântările sale și dragostea care ne-a făcut demni să fim copiii lui în ochii lui. Mântuirea prețioasă dată nouă prin botezul lui Isus. De ce oamenii din vremea lui Noe au pierit? Fiindcă ei n-au crezut în apa, botezul lui Isus. Este de asemenea un simbol care acum ne mântuiește, adică botezul. Este scris în întâia epistolă sobornicească a lui Petru că doar 8 suflete au fost salvate prin apă. Câți oameni ar fi fost în timpul lui Noe? Nu avem să știm câți au fost, dar haideți să presupunem că erau cam 1.000.000. Doar 8 persoane din familia lui Noe dintr-un 1.000.000 au fost salvate. Raportul ar fi cam același astăzi. Se spune că sunt mai mult de 6 miliarde de oameni pe pământ chiar acum. Câți oameni au fost spălați de păcatele lor printre cei care cred în Isus astăzi? Dacă ar fi să aruncăm o privire la un singur oraș, ar fi foarte puțini dintre ei. În orașul meu, care constă din aproximativ 250.000 de oameni, cât de mulți sunt răscumpărați din păcatele lor? Poate 200. Atunci, care ar fi raportul? Ar însemna că mai puțin de unul dintr-o mie a primit binecuvântarea mântuirii. Se estimează că există aproximativ 12 milioane de creștini în Coreea, inclusiv catolici. Din acestea, câți dintre ei s-au născut din nou din apă și din Duh? Ar trebui să ținem cont de faptul că au fost doar 8 salvați din întreaga populație a Pământului în vremea lui Noe. Ar trebui să știm și să credem că Isus a spălat păcatele tuturor acelora care cred în botezul său, prin care El a luat toate păcatele. Nu sunt mulți care cred că Isus ne-a răscumpărat pe noi toți cu botezul său și sângele său de la cruce. Uitați-vă la pictura faimoasă a învierii lui Isus. Cât de mulți oameni înviați sunt arătați acolo. Puteți să-i vedeți ieșind din castelul Ierusalimului către figura lui Isus, care are brațele sale deschise larg pentru ei. Ghiciți câți dintre ei sunt teologi și slujitori pastori. Astăzi, sunt destui teologi în lume, dar noi găsim atât de puțini care cred în botezul lui Isus ca și adevărul fundamental al răscumpărării. Unii teologi spun că motivul pentru care Isus a fost botezat a fost pentru că El a fost umil, și unii spun că El a fost botezat ca să devină mai mult ca noi, ființele umane. Dar este scris în Biblie că toți apostolii, inclusiv Petru și Ioan, au mărturisit botezul lui Isus ca și transferul păcatelor noastre la El, și noi credem în aceasta de asemenea. Apostolii mărturisesc în Scripturi că păcatele noastre au fost trecute asupra lui Isus cu botezul său. Este o asemenea mărturie uimitoare harului lui Dumnezeu că putem fi eliberați doar prin a crede în ea. Nu există niciun poate despre botezul răscumpărării. Cine primește iubirea necondiționată a lui Dumnezeu? Persoana care crede în botezul lui Isus și sângele său. Oamenii sunt apți să creadă că doar a crede în Isus ne va mântui. Toate cultele sunt convinse de mântuire în crezurile lor, și mulți oameni cred că botezul lui Isus este doar o dogmă a comunității creștine. Dar nu este adevărat. Printre sute de cărți pe care le-am citit, nu am putut găsi nicio carte despre mântuire care specifică relația dintre răscumpărarea în botezul și sângele lui Isus și mântuirea lui Dumnezeu. Doar 8 au fost salvați pe vremea lui Noe. Nu știu cât de mulți sunt mântuiți în prezent, dar probabil că nu mulți. Cei care sunt salvați sunt cei care cred în botezul și sângele lui Isus. În timp ce vizitez numeroase biserici, eu recunosc din nou că sunt atât de puțini cei care predică Evanghelia botezului lui Isus, care este Evanghelia adevărului.
Dacă nu credem în răscumpărarea botezului și a sângelui lui Isus, suntem încă păcătoși și nu mântuiți, indiferent de cât de cu credincioși noi participăm la biserică. Am putea participa cu credincioșie la biserică toată viața noastră. Dar dacă încă avem păcat în inimile noastre, noi suntem încă păcătoși. Dacă am participat la biserică timp de 50 de ani, dar încă avem păcat în inimile noastre, credința noastră de 50 de ani nu este nimic decât o minciună. Este mult mai bine să ai o zi de credință adevărată, printre cei care cred în Isus. Doar cei care cred corect în semnificația botezului lui Isus și sângele său vor intra în împărăția cerurilor. Adevărata credință înseamnă a crede în faptul că Fiul lui Dumnezeu s-a pogorât în această lume și a fost botezat ca să ia toate păcatele lumii. Este această credință care ne conduce spre împărăția cerurilor. Ar trebui de asemenea să credem că Isus a sângerat pe cruce pentru tine și pentru mine. Ar trebui de asemenea să știm aceasta în scopul de a-i mulțumi și a-l glorifica. Ce suntem noi? Noi suntem copiii bărbaților și a femeilor care au fost mântuiți cu botezul și sângele lui Isus. Cum putem să nu-i mulțumim? Isus a fost botezat în Iordan când avea 30 de ani pentru a ne salva. Prin aceasta, El a luat toate păcatele noastre și a primit judecata pentru noi pe cruce. Când ne gândim la asta, nu putem decât să-i mulțumim cu umilință. Ar trebui să știm că tot ce a făcut Isus în această lume a fost pentru mântuirea noastră. În primul rând, El a venit jos în această lume. El a fost botezat, crucificat pe cruce, înviat din morți a treia zi, și acum stă la dreapta lui Dumnezeu. Răscumpărarea lui Dumnezeu este pentru fiecare dintre noi, fără excepție. Mântuirea lui Isus este pentru tine și pentru mine. Noi îl lăudăm pe Dumnezeu pentru dragostea sa și binecuvântările sale. Cunoaștem un cântec evanghelic care merge așa. Notă este o poveste frumoasă. Notă printre atât de mulți oameni din lume, eu sunt cel care are dragostea sa și mântuirea. Notă o ce uimitoare este dragostea sa. Notă iubirea sa pentru mine, iubirea sa pentru mine. Există o poveste frumoasă. Notă printre atâția oameni în lume, noi suntem cei care sunt mântuiți, care am devenit poporul lui. Noi purtăm dragostea sa. Notă o iubirea lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu. Notă o ce uimitoare este iubirea sa. Iubirea sa pentru mine. Notă, Isus a coborât pentru a ne salva pe tine și pe mine și răscumpărarea botezului său este, de asemenea, pentru noi. Evanghelia nu este doar un basm, este adevărul care ne ridică din viața noastră de corvoadă în frumoasa împărăție a lui Dumnezeu. Ar trebui să ții cont de faptul că credința este relația dintre Dumnezeu și tu însuți. El a coborât în lumea asta ca să ne salveze. El a fost botezat și a primit judecata crucii ca să ne spele păcatele. Ce binecuvântare este atunci când credincioșii îl pot numi pe Dumnezeu Tatăl lor. Cum putem noi crede în Isus ca mântuitor al nostru și fi mântuiți de păcat cu credințe noastre? Este posibil datorită nesfârșitei sale iubiri pentru noi. Am fost mântuiți datorită lui, care ne-a iubit mai întâi. Isus a spălat toate păcatele noastre odată pentru totdeauna. Căci Hristos de asemenea a suferit odată pentru păcate, cel drept pentru cei nedrepți, ca să ne aducă la Dumnezeu. 1 Petru ora 3 și 18 minute. Isus Hristos a fost botezat pentru răscumpărarea noastră și a murit odată pe cruce ca să ne salveze pe tine și pe mine, cei nedrepți. Suntem salvați odată pentru totdeauna sau gradual? Odată pentru totdeauna. El a murit odată pe acest pământ pentru a ne feri de judecata lui Dumnezeu.
astfel încât să putem intra în împărăția cerului și să trăim veșnic înaintea lui Dumnezeu. El a coborât în această lume în trup și a spălat complet toate păcatele noastre deodată cu botezul său, moartea sa pe cruce și învierea sa. Credeți că Iisus Hristos ne-a mântuit complet cu botezul și sângele său? Dacă nu credeți în Evanghelia botezului și a sângelui său, nu puteți fi mântuiți. Pentru că suntem atât de slabi, nu ne putem naște din nou dacă nu credem că Iisus ne-a spălat complet toate păcatele odată pentru totdeauna cu botezul și sângele său. El a fost botezat pentru a lua toate păcatele noastre și a fost judecat pe cruce pentru noi. Iisus a spălat toate păcatele păcătoșilor odată pentru totdeauna cu răscumpărarea botezului și a sângelui său. Ar fi imposibil pentru noi ca ființe umane să fim răscumpărați dacă ar trebui să ne pocăim de fiecare dată când păcătuim, să fim buni și binevoitori tot timpul, și să oferim multe lucruri bisericii, de asemenea. Prin urmare, credința în botezul lui Isus și sângele de pe cruce este necesară pentru mântuirea noastră. Trebuie să credem în apa și sângele. Pur și simplu a face fapte bune nu are nimic de a face cu iertarea păcatelor noastre. Nu ar face niciun bine pentru mântuirea ta să cumperi costume scumpe pentru cei săraci sau să servești mâncăruri delicioase pentru pastori. Isus îi salvează doar pe cei care cred în botezul și sângele său. Dacă noi credem că Dumnezeu ne-a mântuit prin Isus cu botezul său și sângele său odată pentru totdeauna, vom fi mântuiți. Unii ar putea crede că, deși Dumnezeu a spus așa în Biblie, ei trebuie să dea să mai gândească, acest lucru ține de ei, dar noi ar trebui să credem în cuvântul său, așa cum este scris. În Evrei 10, 1-10, este scris că El ne-a salvat pe toți deodată. Este adevărat că Dumnezeu i-a salvat pe cei care au crezut în botezul și sângele lui Isus deodată. De asemenea, ar trebui să credem în aceasta. Notă: El a murit odată, ne-a mântuit pe toți dintr-o dată. O, fraților, credeți și fiți răscumpărați. Puneți-vă poverile jos sub botezul lui Isus. Notă: Isus ne-a mântuit de toată imoralitatea și păcatele odată pentru totdeauna, fiind botezat odată și sângerând odată. Cel drept pentru cei nedrepți. 1 Petru ora 3:18. Isus este Dumnezeu fără păcat, și El nu a păcătuit niciodată. El a venit la noi în trup pentru a salva oamenii din păcatele lor. A fost botezat și ne-a luat toate păcatele. Ne-a salvat de păcat și nedreptate. Toate păcatele oamenilor de la nașterea lor până la moarte au fost trecute asupra lui Isus când a fost botezat, și toți au fost mântuiți de judecată când El a sângerat și a murit pe cruce. A fost botezat pentru păcătoși și a murit indirect în locul lor. Aceasta este răscumpărarea botezului său. Isus ne-a mântuit pe noi toți, care eram păcătoși, odată pentru totdeauna. Cât de slabi suntem fiecare! Isus a răscumpărat toate păcatele noastre de la nașterile noastre la decese noastre și s-a oferit pentru judecata de pe cruce. Noi, cei care credem în Isus, ar trebui să credem că El ne-a mântuit odată pentru totdeauna cu botezul și sângele său. Suntem slabi, dar Isus nu este. Noi nu suntem credincioși, dar Isus este. Dumnezeu ne-a salvat odată pentru totdeauna. Căci atât a iubit Dumnezeu lumea că l-a dat pe singurul său Fiu, ca orice crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Ioan ora 3:16. Dumnezeu ni l-a dat singurul lui Fiu născut. El l-a pus pe Fiul Său să fie botezat pentru a trece toate păcatele lumii asupra lui, astfel încât El ar putea primi judecata pentru toate ființele umane.
Ce uimitoare este această mântuire! Ce dragoste uimitoare e aceasta! Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru dragostea și mântuirea sa. Dumnezeu îi salvează pe cei care cred în apa și sângele lui Isus, botezul și vărsarea de sânge a lui Isus și faptul că Isus este Fiul lui Dumnezeu. Cei care cred în Isus pot fi mântuiți crezând în adevărul botezului și al sângelui lui Isus și au vieți veșnice ca și cei neprihăniți. Trebuie să credem cu toții. Cine ne-a salvat? A fost Dumnezeu cel care ne-a salvat, sau a fost una dintre creațiile sale care ne-a salvat? A fost Isus, care este Dumnezeu, care ne-a salvat. Am fost mântuiți pentru că am crezut în răscumpărarea lui Dumnezeu, și aceasta este mântuirea răscumpărării. Isus este Domnul mântuirii. Care este semnificația lui Hristos? Preotul, regele și profetul. Isus Hristos este Dumnezeu. Isus înseamnă Salvatorul și Hristos înseamnă cineva care este uns. În timp ce Samuel l-a uns pe Saul în Vechiul Testament, regii au fost unși, preoții au fost unși și pentru ca un profet să-și slujească misiunea, el a trebuit să fie uns. Isus a venit în această lume și a fost uns pentru 3 îndatoriri, acela al preotului, al regelui și al profetului. În calitate de preot ceresc, el a fost botezat pentru a lua păcatele tuturor ființelor umane. Supunându-se voii Tatălui Său, el s-a prezentat ca jertfă de păcat înaintea Tatălui. Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Ioan 14, 6. Isus ne-a salvat pe cei dintre noi care credem în El prin îndepărtarea tuturor păcatelor noastre, prin botezul Său și prin crucificarea Lui. Căci viața trupului este în sânge, Leviticul ora 17 și 11 minute. Isus a sângerat pe cruce după botezul Său, astfel, oferindu-și viața înaintea lui Dumnezeu ca și plata pentru păcatele noastre, astfel încât noi, credincioșii, să fim mântuiți. El a fost înviat în a 3-a zi după ce El a murit pe cruce și a predicat Evanghelia duhurilor închise în închisoare. Cei care nu sunt încă răscumpărați sunt ca și prizonierii spirituali în închisoarea păcatului și lor. Isus le predică Evanghelia adevărului, Evanghelia apei și a sângelui. Dumnezeu ne-a dat Evanghelia apei și a Duhului pentru a ne salva. Oricine crede în ea poate fi născut din nou. Botezul și sângele lui Isus mântuiește păcătoșii. Cum putem avea o conștiință bună înaintea lui Dumnezeu? Având credință în botezul și sângele lui Isus. Isus Hristos este Mântuitorul nostru și este mărturisit în 1 Petru ora 3 și 21 de minute, este de asemenea un simbol care acum ne mântuiește, adică botezul, nu înlăturarea murdăriei trupului, ci răspunsul unei conștiințe bune către Dumnezeu. Apa botezului lui Isus este o necesitate pentru mântuirea păcătoșilor. Isus a spălat păcatele tuturor păcătoșilor luând aceste păcate asupra sa prin botezul Său. Crezi în botezul lui Isus. Credeți că inimile noastre sunt spălate curat de toate păcatele prin botezul Său. Inimile noastre sunt spălate curat de toate păcatele, dar trupul nostru încă păcătuiește. A fi născut din nou nu înseamnă că o persoană nu va păcătui din nou. Noi, cei născuți din nou, comitem de asemenea păcate, dar inimile noastre rămân curate de păcat datorită credinței noastre în botezul Său. Astfel, pasajul de mai sus prevede, nu înlăturarea murdăriei trupului, ci răspunsul unei conștiințe bune către Dumnezeu, 1 Petru ora 3 și 21 de minute. Din moment ce Isus a spălat păcatele mele,
Și din moment ce Dumnezeu a acceptat judecata pentru mine, cum pot să nu cred în El? Știind că Isus, care este Dumnezeu, m-a salvat prin botezul și sângele Său, cum să nu cred în El? Am fost mântuiți înaintea lui Dumnezeu și acum conștiințele noastre sunt curate. Nu mai putem spune în fața lui Dumnezeu că Isus nu ne-a spălat complet păcatele, așa nu putem spune că Dumnezeu nu ne iubește. Conștiințele noastre devin mult mai sensibile la păcat după nașterea din nou și ele ne spun de fiecare dată când greșim. Dacă conștiința noastră este deranjată chiar și puțin, nu putem fi complet liberi de păcat dacă nu ne amintim de puterea botezului lui Isus. Este singura cale prin care putem avea conștiințe bune. Când conștiința noastră ne deranjează, înseamnă că ceva nu e în regulă. Apa botezului lui Isus curăță toată murdăria păcatului. Isus a îndepărtat toate păcatele cu botezul Său și ne-a spălat, chiar și până la conștiințele noastre. Când credem cu adevărat acest lucru, conștiințele noastre pot fi cu adevărat curățite. Cum pot fi curățite conștiințele noastre? Crezând în botezul și sângele lui Isus. Toată lumea are o conștiință rea și murdară de la naștere, dar dacă noi credem că toate păcatele noastre au fost trecute asupra lui Isus, putem șterge acea pată. Aceasta este credința celor născuți din nou. Nu este autohipnoză, ceva care tu admiți în mod conștient. Este conștiința ta e curată. Este curată pentru că ai trăit o viață bună, sau este curată, deoarece toate păcatele tale au fost trecute asupra lui Isus și crezi în El. Doar prin această credință poți obține o conștiință curată. Există cuvinte ce rămân pentru veșnicie și cuvinte ce își pierd însemnătatea. Cum pot fi curățite conștiințele tuturor oamenilor? Singura modalitate prin care putem fi drepți și avea conștiințe curate este să credem în răscumpărarea completă a lui Isus. Când credința în botezul Său ne sfințește, nu înseamnă că murdăria trupului a fost îndepărtată, dar că conștiințele noastre sunt curate față de Dumnezeu. Pentru asta, El a venit, a fost botezat, a murit pe cruce și a înviat din morți și acum stă la dreapta lui Dumnezeu. Când va veni vremea, El va veni din nou în această lume. Celor care îl așteaptă pe El va apărea a doua oară, fără de păcat, pentru mântuire. Epistola lui Pavel către Evrei, ora 9:28. Noi credem că El va veni să ne ia pe noi, care îl așteptăm cu nerăbdare pe El, și suntem fără păcat prin a crede în botezul Său și sângele. Un experiment clinic de credință. Putem noi fi mântuiți fără botezul lui Isus? Niciodată! Noi am efectuat un experiment clinic și neplanificat la biserica noastră Daejeon, Rev, Parc de Daejeon. Biserica i-a spus unui cuplu că nu a fost niciun păcat în lume, fără a menționa semnificația botezului lui Isus. Soțul obișnuia să doarmă în timpul predicilor când a participat la alte biserici, deoarece toți pastori predicau Evanghelia în timp ce omiteau răscumpărarea prin botezul lui Isus, forțându-l astfel să se pocăiască zilnic. Dar aici, în biserica noastră de Ion, el a ascultat predica cu ambii ochi larg deschiși, deoarece i s-a spus că toate păcatele sale au fost trecute asupra lui Isus. A fost ușor pentru soția lui să-l convingă să vină la biserică cu ea. Într-o zi, el stătea în biserică și a auzit Romani 8:1. Prin urmare, nu este acum nicio condamnare pentru cei care sunt în Hristos Isus. Apoi, el a crezut imediat. Dacă cineva crede în Isus, el este fără păcat. Deoarece eu cred în Isus, eu sunt, de asemenea, fără păcat. Deci,
El l-a sunat cumnatul său și pe mulți dintre prietenii lui unul câte unul și a spus: ai păcat în inima ta. Atunci credința ta nu este corectă. În acest moment, Rev Park a fost în încurcătură. Soțul nu știa despre botezul lui Isus, dar el a insistat că el a fost acum fără păcat. Apoi, cuplul a început să aibă probleme. Soția obișnuise să fie mai religioasă, dar ea a avut încă păcatul în inima ei în timp ce soțul ei a spus că el a fost fără păcat. Soțul a mers la biserică doar de câteva ori, dar el a fost deja fără păcat. Soția era sigură că ambii aveau încă păcat în inimile lor. Au început să se certe. Soțul a insistat că el a fost fără păcat, deoarece nu este acum nicio condamnare pentru cei care sunt în Hristos Isus. Și soția a susținut că ea a avut încă păcatul în inima ei. Apoi, într-o zi, soția sa a fost atât de supărată datorită acestui lucru încât a decis să meargă și să îl întrebe pe Rev Park ce a însemnat atunci când el a spus că toate păcatele au fost trecute asupra lui Isus. Într-o zi, după serviciul de închinare de seară, și-a trimis soțul acasă și a rămas să-i pună Rev Park o întrebare. Ea a zis: știu că încercați să ne spuneți ceva, dar sunt sigură că există o parte importantă ascunsă. Vă rog, spuneți-mi despre ce este vorba. Atunci, Rev Park i-a spus despre nașterea din nou din apă și duh. Și-a dat seama de îndată de ce a fost scris în Romani 8:1: nu este acum nicio condamnare pentru cei care sunt în Hristos Isus. A crezut imediat și a fost mântuită. Ea și-a dat seama în sfârșit că toate păcatele noastre au fost trecute asupra lui Isus prin botezul său, astfel încât cei care sunt în Hristos să nu fie condamnați. A început să înțeleagă cuvântul scris. Ea a aflat în cele din urmă că cheia izbăvirii a fost botezul lui Isus și că am putea deveni neprihăniți prin izbăvirea botezului său. De fapt, soțul ei nu s-a dus acasă, ci o aștepta afară. El a ascultat mărturia ei că păcatele ei au fost toate curățate și a întrebat-o triumfător: ei bine, ești răscumpărată acum. Dar după ce a ascultat ce i-a spus pastorul său soției sale, a devenit confuz. Nu auzise niciodată despre Evanghelia botezului lui Isus. El a fost sigur că el nu mai avea păcat în inima lui, chiar și fără botezul lui Isus. Deci, acasă, s-au certat din nou. De data aceasta, poziția a fost inversată. Soția l-a presat pe soț dacă avea păcat în inimă sau nu. Ea l-a întrebat: poate fi fără păcat când nu credea în botezul lui Isus. Ea l-a silit să se uite îndeaproape în conștiința lui. Apoi, el a realizat în timp ce își examina conștiința sa că el încă mai avea păcat în inima lui. Deci, el a mers la Rev Park și a mărturisit că el a avut păcat în inima lui. El a întrebat: când au pus mâinile pe capul țapului ispășitor, a fost înainte de a-l ucide, sau după ce l-au ucis? El nu auzise niciodată de Evanghelia apei și a Duhului, așa că era teribil de confuz. Acesta a fost scopul acestui experiment spiritual. Isus a trebuit să fie botezat pentru a avea toate păcatele lumii trecute la el. Numai atunci putea muri pe cruce pentru că plata păcatului este moartea. Ei și-au pus mâinile pe capul jertfei înainte, sau după ce a fost ucis. El a întrebat acest lucru pentru că el a fost confuz cu privire la punerea mâinilor și botezul lui Isus. Deci, Rev Park i-a explicat răscumpărarea botezului lui Isus în detaliu. În acea zi, soțul a auzit pentru prima dată Evanghelia apei și a Duhului și a fost răscumpărat. El a auzit Evanghelia doar o dată și a fost eliberat.
Acesta a fost experimentul cu privire la omiterea botezului lui Isus. Am putea spune că nu avem niciun păcat, dar cu siguranță avem încă păcat în conștiințele noastre fără botezul lui Isus. Oamenii spun de obicei că Isus a curățat tot păcatul murind pe cruce, dar numai cei care cred în botezul și sângele lui Isus pot spune că ei de fapt nu au niciun păcat înaintea lui Dumnezeu. Rev. Park s-a dovedit cu acest cuplu că noi nu putem fi mântuiți complet de păcatele noastre fără răscumpărarea prin credința în botezul lui Isus. Simbolul mântuirii, botezul lui Isus. Care este simbolul mântuirii? Botezul lui Isus este de asemenea un simbol care acum ne mântuiește, adică botezul. Isus a coborât jos în lumea noastră să ne spele toate păcatele și să ne facă conștiințele albe ca zăpada. Suntem curățiți de toate păcatele, deoarece Isus le-a luat pe toate prin botezul său. El ne-a mântuit cu botezul și sângele său. Prin urmare, toate creațiile ar trebui să îngenuncheze în fața lui. Crezând în Isus ne salvează. Noi devenim copiii lui Dumnezeu și mergem în rai prin credința în Isus. Devenim neprihăniți crezând în Isus. Noi suntem preoția regală. Îl putem numi pe Dumnezeu Tatăl nostru. Noi trăim în această lume, dar suntem regi. Credeți cu adevărat că Dumnezeu ne-a mântuit pe aceia dintre noi care credem în răscumpărarea apei și a Duhului? Răscumpărarea noastră nu poate fi completă fără botezul lui Isus. Credința pe care Dumnezeu și Isus o recunosc a fi adevărată este credința în Evanghelia botezului său, a crucii sale și a Duhului, care ne-a mântuit complet. Aceasta e singura credință adevărată. Păcatele noastre au fost spălate atunci când Isus le-a luat cu botezul său și toate păcatele noastre au fost plătite atunci când El a sângerat pe cruce. Isus Hristos ne-a mântuit cu apa și Duhul. Da, noi credem.